Primul fenomen a fost semnalat chiar în dreptul orașului Salerno. Tromba a putut fi observată de la 10 de kilometri distanță. Imensa coloană de apă nu a provocat pierderi de vieți omenești și nici pagube materiale majore, însă a creat panică în rândul populației. O altă zonă din peninsula afectată de tornadă a fost provincia Calabria. Aici, fenomenul s-a format pe uscat și astfel mai multe imobile au înregistrat daune importante. Tornada nu a cauzat pierderi de vieți omenești. Cel de-al treilea astfel de fenomen s-a format pe coasta Adriaticii. Tornada a doborât copaci și mai multe clădiri șubrede. Serviciile de urgență susțin că un număr mare de cetățeni a suferit diverse leziuni.